Stop crimele din armată. Acesta a fost sloganul care l-au scandat câțiva membri și simpatizanți ai Asociației Hyde Park, ce au organizat un protest în fața Ministerului Apărării. Protestăm împotriva unui minister fidel practicilor sovietice, o instituție care tolerează niște crime abominabile și cred că ar trebui să fie ori reformat, ori lichidat. Tinerii vin și au pretenția că îi transformă în bărbați, dar în realitate foarte mulți din ei vin schilozi acasă sau chiar morți, cum în cazul de zilele trecute. Protestatarii cred că ministerul va lua atitudine. În caz contrar, va pierde toată credibilitatea din partea oamenilor. Hyde Park militează de mulți ani pentru o armată profesionistă, pentru că într-o armată cu oameni angajați pe contract nu ar exista relații din astea nestatutare, cum s-a întâmplat, aflăm chiar foarte recent la Bulboaca, un tânăr a fost bătut, maltratat și după aceea i s-a simulat o sinucidere. Ne scoate din sărite atitudinea ministrului apărării, care zice că procuratura a investigat, deja a stabilit că nu a fost nicio crimă. Tinerii au ieșit în stradă după ce acum o săptămână un soldat a fost găsit mort în apropierea poligonului Bulboaca, iar rudele victimei susțin că acesta ar fi fost omorât în bătaie. Procuratura militară a intentat dosar penal pe acest fapt, iar Ministerul Apărării a creat o comisie specială pentru a investiga circumstanțele decesului. Ulterior, deputatul neafiliat Vadim Mișin a declarat că soldatul ar fi fost ucis, iar pe corpul lui ar fi fost depistate semne de moarte violentă. Ministrul Apărării, Vitalie Marinuța, a infirmat declarațiile parlamentarului. Marinuța nu a comentat protestul de astăzi.